Vă salut băieți, bine v-am găsit la un nou episod de pe Mentor Server România, de aceasta eu sunt Taker și în clipul de azi o să avem un case opening foarte, foarte fain de niște cufere pe care nu le-am mai deschis până acum, cufăr alastor greu. Și pe lângă asta, fraților, dacă sunteți interesați de ON pe absolut orice server de pe Metin2.ro, nu uitați să mă contactați pe Instagram shop-ul Metin2.ro, aveți acolo tot ce trebuie să știți. Și pe lângă asta, băieți, pentru prezentări de conturi, platforme și așa mai departe, mesaj pe Instagram, o să începem săptămâna free, deci până pe data de 30 octombrie o să avem o săptămână free de prezentări. Bun, astea fiind spuse, hai să vedem aici. Oh, lol, dar nu vreau să mă căsătoresc încă, ce ai, mă, am auzit că sunteți clar văzătoare. Este bine cum se spune? Astăzi vei avea noroc. Ia vezi, mă, deci azi o să avem noroc, adevărat. O să avem noroc la bănuți și vreau să văd ce o să reușim să scoatem din aceste cufere alastor greu. Din ce am înțeles, pot să pice niște arme de o mare valoare și vreau să văd acum neapărat care e chestia. O să dăm offline în soare. Nu uitați de butonul ăla de like, fraților, dacă vreți în continuare episoade de genul și hai să vedem cum stă situația. O să începem cu... Dăm aici la info. Și... Beril Fumuriu. Ok, asta cred că a fost gherlă. Cred că e gherlă. Orison mic. Beril și Orison. By the way, fraților, un cufăr de genul costă un won. Deci avem ceva... ceva investiții. Hai să continuăm. Sabie craft. Nu se poate supra-depozita. Sabie șarpe. Ok. Poate costă ceva, hai să vedem. Licență mercenar. Pentru a angaja un mercenar, asta nu știu ce preț are. Pumnal șarpe. Ia uite mă că avem o armă. Avem o armă. O să ne uităm la ea după aia. Clopot șarpe. Evantai dragon negru. Asta nu e șarpe. Am înțeles. Binecuvântarea magiei, 6 unități. Clopocear pe craft, iar slab. Binecuvântarea magiei. Iar nu a ieșit super, super bine. Piatră suflet nord. Ia mă. Bă, asta nu cred că costă cine știe ce, dar o să ne uităm. Evantai șarpe. Pumnal. Evantai, haide mă, și pe ăstea le dăm mai repede. Licență mercenar. Solzi. Orison mic. Mamă, bă, băieți, cred că am ieșit gherlă rău de tot. Deci licență mercenar, piatră suflet nord, multe crafturi și pumnalele. Mamă, praf. Licență mercenar, deci n-a dat nicio piatră, nici nimic. Nimic, nimic. Mamă, ce gherle am văzut la... am văzut la Alin Berska. Îl salut cu ocazia asta. Niște traiuri la cuferele astea la store și am zis că bă, cine știe, poate facem și noi o treabă, dar mi se pare gherlă rău de tot. Hai să vedem aici munățiri materiale. Suflet nord, un cacao bucat, Doamne. Craft sabie 500k. Hai acolo noi de doar să fie. Deci nimic. Pumnal șarpe ăsta, așa, orisonul mic. Nu știu dacă ar mai merge. Hai să vedem alastor. Sau nu, hai să dăm greu. Hai mă, mai luăm 9 cufere, băieți, pentru voi. Nu uitați de butonul de like să vedem. Poate reușim să facem și noi ceva aici. După aia, dacă e, o să dăm puțin în alchimie, pentru că nu am mai dat ceva timp și cred că vă e dor și, sincer, mie dor puțin să dăm, deci să vă mint. Dar mă gândeam că, bă, poate reușim să facem și noi un mic profit cu niște pietre de-astea ceva. Hai să vedem în orice caz. Și avem orison mic, binecuvântare, licență mercenar iar. Perla albă sclipitoare! Perla albă sclipitoare! Mamă, 2 mi-a dat, mă? Bă, cât e asta?
Perlă. Albă sclipitoare. 3 uni. Mamă, credeam că e mai scumpă asta. Credeam că e mai scumpă perla. Totuși am făcut ceva. 6 uni. Și licența asta mercenar. Altele. Da, nu știu exact care e faza, fraților. Dacă știți voi, lăsați-mi în comentarii, pentru că n-am nici cea mai mică idee ce să facem cu asta. Două perle albe sclipitoare, bă, nu e chiar atât de rău. Hai să vedem la alchimie ce prețuri mai sunt. Pe România, rubinul destul de sus, din păcate. Jadul, cât de cât decent. Diamantul, iarăși, destul de sus. La granat, sincer să fiu, mi se pare ok. Deci mi se pare un preț bun. Onyx, ia să vedem. Și la Onyx avem niște prețuri foarte bune din punctul meu de vedere. Iar un mitic full 9 uni. E ceva, deci și miticul full costă ceva. Hai să vedem ce vom reuși să facem aici. Birou de schimb, un yin-yang, 30. Oh, asta stai mă, că nu putem. Un yang 19. Deci, hai să luăm de aici. Cred că o să încercăm la granat. Hai să o facem pe asta la granat. 1, 2. O să luăm 10 la granat. Deci 10 la granat și după aia luăm restul la Onyx. Mi se pare decent. Ia să vedem câte avem. Sau nu, hai, o luăm 8 la granat și restul la Onyx. 8 la granat și restul la Onyx. Uite mă, hai că mai au pe asta, că e la 69 și după aia încep la 73. Mai creștem și noi puțin piața cu ocazia asta. Și Onyx-ul sunt foarte multe la 70, iar Onyx-ul full mitic, din punctul meu de vedere, are mult mai multă valoare și sau are valoare echivalentă a unui granat clar. Deci ai mult mai multe șanse să faci un Onyx și să te scoți decât să faci orice altă alchimie din punctul meu de vedere. Bun. Ok. Ia să vedem aici la Onyx cum stăm. Nu e rău. Deci chiar nu e rău deloc. O să vedem după aia ce ne iese din 19 uni investiți în alchimie, pentru că din cuferele alastor greu am văzut că nu avem nicio șansă de câștig. Poate puteau să fie acolo niște șanse, dar n-am avut șansă nici măcar la pietre nordice, nici la nimic, când ne-a dat într-adevăr o perlă albă sclipitoare, mă rog, două perle albe sclipitoare, una din scoică chiar. Am avut ceva noroc, dar nu exact cum mi-aș fi dorit, din păcate. Și astfel ajungem la partea preferată a mea și cred că și a voastră, la alchimie, fraților. Nu uitați de butonul de like și hai să începem și noi cu o eșuare, două eșuări, o reușită, încă o reușită, o eșuare și încă o reușită ar fi super, dar n-a fost, dar dacă merge asta, a mers. Ok. Deci avem un granat opac full. Este ok. Deci granatul ăsta chiar e ok și nu-mi place cum se vede camera acum. Stați așa puțin. Bă, focus. Focus, cameră. Stați așa puțin, băieți, că chiar nu-mi place cum se vede. Bun, am revenit. Ia să o dăm mai așa. Super fresh și avem aici și Onyx-ul, care, bineînțeles, începe cu o eșuare, două eșuări, trei eșuări, patru eșuări, patru cu una, patru cu două, 5 cu 2, 6 cu 2. Mamă, bă, dar mai fă-le, mă, și tu, mai iartă-le acolo. 1, hai, mergi tu. Ok, a mers și acum un clar. A mers și clarul la Onyx. Mă, nu știu ce să zic, dar nu cred că suntem pe minus. Sincer să fim, bă, sincer să fiu cu voi, băieți. Pentru că am investit 19 uni, iar un Onyx mitic clar este 16 uni 80. Deci noi dacă îl punem la 16 ieșim bine. Mai avem un antic aici și încă un antic. Deci mi se pare foarte, foarte bine. Chiar extraordinar de bine. Nu știu ce s-a întâmplat azi, am avut ceva noroc. Hai cu ocazia asta.
Cred că putem să ne jucăm puțin și la rubine. Am putea să luăm 4 doar. 4 rubine, băieți. Nu știu. Nu știu dacă fac algera bună, dar hai să nu luăm totuși rubine. Hai să... Birou de schimb, one and yang. Și o să mai schimbăm 11 oameni. Să rămânem și noi cu 100 de oameni fix aici, zic. Și o să mai dăm un... un onyx. Sau onyx sau granat, care e mai ieftin acum? 75, arma asta 73. Hai că dăm un granat. Dăm un granat pentru că mi s-a părut foarte, foarte bun. Iar putem să facem un granat clar până la urmă. Și cred că are ceva valoare. Sincer să fiu cu voi, un granat clar consider că are o valoare destul de ridicată față de un opac, dar o să vedem pe piață. Cel puțin cred că cu 2-3 oni ar trebui să fie mai scump. Deci, na. Bagi ăsta vă care multe, foarte multe granate la 75. Ok. Deci din 11 oni, noi dacă scoatem un mitic, suntem pe linia de plutire. Iar dacă scoatem două mitice, deja suntem foarte, foarte bine. Hai să vedem. Ce bineînțeles cu eșoare, cu două eșuri, cu trei eșuri. Bă, da, mai lasă naiba de treabă, două cu eșoare de aici. Încă o reușită, o eșoare, două eșuri. Mamă, bă, m-a rupt. Deci uitați-vă puțin, băieți, m-a rupt acum. M-a rupt granatul. M-a rupt, mă, n-am ce zice. N-a fost așa cum așteptam, dar hai să vedem un granat ce preț are. Granat mitic. 6 uni. Ok. Deci o să le punem, fraților, în felul următor. Shop.metin2ro Insta. O să facem ceva oferte pentru băieți, normal, cum ne place nouă. O să punem pe ăsta la 6 uni, cel mai ieftin de piață. Ăsta la 16 uni, cel mai ieftin, ca băiatul. Perla albă scriptoare, punem, nu mai pot să le pun, stai că facem altfel. Punem 2 la 5 uni, un uni. Deci avem așa, 16 cu 6 și cu 5. N-a fost 5 de aici, într-adevăr, episodul ăsta, băieți. N-aș sta la mai mult noroc, dar data viitoare, cine știe. Sper că v-a plăcut, fraților. Eu am fost Taker. Nu uitați, dacă aveți și voi nevoie de o prestare de cont, platformă, server sau orice altceva, sau chiar one pe absolut orice server, mă găsiți pe Instagram. V-am pupat. Ciao, ciao.